Bine ați venit în Moldova, un loc unde trecutul și tradițiile noastre prin viață. Patrimoniul cultural al Moldovei înseamnă tot ce păstrează identitatea și istoria noastră. El se împarte în patrimoniul material și patrimoniul imaterial. Fiecare colț al Moldovei spune o poveste despre oameni, tradiții și valori pe care le transmitem din generație în generație. Obiectivele proiectului sunt de a promova patrimoniul cultural al Moldovei, de a crește conștientizarea asupra valorilor tradiționale și de a încuraja implicarea comunității în păstrarea și transmiterea acestora generațiilor viitoare. Hai să descoperim împreună comorile și tradițiile care fac Moldova unică. Țara noastră este renumită pentru bogăția tradițiilor și obiceiurilor populare care reflectă viața, credințele și sufletul poporului. Printre ele se numără obiceiurile de nuntă, colindele, jocurile populare și ritualurile transmise din generație în generație, păstrând vie legătura cu trecutul și valorile moștenite de la străbuni. În sala Casa Mare de la Muzeul Național de Etnografie și Istorie Naturală din Chișinău sunt prezentate două dintre cele mai importante momente ale vieții tradiționale, nunta și jocul. Tradițiile de nuntă sunt redate prin cele mai cunoscute obiceiuri: chemarea la nuntă, gătitul miresei, scoaterea zestrei și unul dintre cele mai emoționante momente, dezbrăcatul miresei, în care nașa îi scoate miresei marama de fată și pune basmaua de nevastă, marcând trecerea ei în rolul de femeie măritată. După ce descoperi frumusețea tradițiilor populare, ajungem firesc la una dintre cele mai prețioase comori ale identității noastre, meșteșugăritul tradițional. Acesta este un pilon al patrimoniului cultural românesc, păstrând vie legătura dintre trecut și prezent prin obiecte realizate manual, care transmit pricepere și valori străbuni. Diversitatea meșteșugurilor reflectă creativitatea populară. Olăritul de forma lutului, lemnăritul transformă lemnul în obiecte utile și decorative, iar țesutul, broderia, ferăritul și cojocăritul păstrează motive și simboluri tradiționale. Fiecare meșteșug cere răbdare și cunoașterea materialului, spunând o poveste despre comunitate și suflet românesc. Astăzi, muzeele etnografice și atelierele tradiționale au un rol esențial în păstrarea și promovarea acestor arte, oferind publicului ocazia de a vedea procesul de creație și de a aprecia valoarea lucrului făcut manual. Meșteșugăritul înseamnă continuitate și respect pentru tradiții. Prin educație, ateliere dedicate și sprijinirea meșteșugarilor locali, păstrăm autenticitate și vitalitatea acestui patrimoniu viu, asigurând că el va inspira și generațiile viitoare. Muzica populară moldovenească a însoțit oamenii din cele mai vechi timpuri, fiind prezentă la toate momentele importante ale oamenilor: nunți, cumătrii, petreceri sau chiar momente militare. În plus, ea cuprinde forme precum bocetul, cântecul de dragoste sau romanța, fiecare cu propria emoție și mesaj.
În cadrul muzicii populare întâlnim mai multe genuri esențiale. Doina exprimă dorul și trăirile profunde ale sufletului. Balada spune povești și legende vechi. Un picior de plai pe gură de rai, când vine în cale se cobor la mare trei tâmpi de vie cu trece bănie. Hora adună oamenii și aduce bucuria oamenilor. Iar sârba este ritmată și plină de energie, invitând la dans și voie bună. Muzica populară a evoluat de-a lungul timpului, de la lăutarii ambulanți care cântau la nunți și petreceri, la tarafurile și orchestrele de muzică populară. Tarafurile acompaniau cântece și dansuri cu instrumente precum vioara, cobza, țambalul, doba, violoncelul sau fluier. În prezent, orchestre moderne precum Fluieraș, Folclor, Mărțișor sau Orchestra Națională Lăutarii continuă această tradiție, combinând autenticitatea veche cu posibilitățile moderne. Sub conducerea lui Nicolae Botgros, Orchestra Lăutarii a devenit un simbol al muzicii populare moldovenești, evoluând la cel mai înalt nivel pe scena din țară sau de peste hotare. De asemenea, interpreți vocali precum Tamara Ceban, Maria Drăgan, Nicolae Sulac, Zinaida Julea, Maria Iliuț sau Mihai Ciobanu au păstrat și promovat cântecele tradiționale, inspirând generații și aducând muzica populară în inimile oamenilor din întreaga lume. Astăzi, muzica populară se bucură de recunoaștere internațională, iar artiștii continuă să păstreze tradițiile lăutarilor, în timp ce aduc elemente noi și personale, menținând vie legătura cu rădăcinile culturale. Astfel, muzica populară nu este doar artă, ci o memorie vie care ne leagă de trecut, ne arată cine suntem și ce valori trebuie să prețuim, rămânând mereu cu un mod de a transmite tradițiile și obiceiurile pentru viitoarea generație. Pentru o opinie autentică vom întreba pe interpreta de muzică populară Anșoara Dabija care este părerea ei. Doină, dor și omenie, 3 cuvinte din vecie, 3 cuvinte românești în alt grai nu-l mai găsești. Așa este, dragii mei, folclorul nostru, muzica noastră populară, tradițiile noastre populare sunt unice în lume. De aceea avem datoria sfântă să păstrăm, să promovăm tradițiile noastre populare, portul nostru național. Altfel ne pierdem identitatea noastră națională. Cântecul popular nu este altceva decât o carte de istorie. Prin aceste cântece populare pe care le vom lăsa copiilor noștri, vom rămâne veșnici. Pentru că un neam fără trecut nu are viitor. Pe lângă folclor, în Moldova s-a dezvoltat muzica academică, cu reprezentanți precum Ștefan Neaga, Tudor Chiriac și Eugen Doga, autori ai unor creații de mare valoare. Astăzi însă vom vorbi despre genul de vârf al artei, opera. Exemple remarcabile în creația moldovenească sunt Pasăre măiastră de Eugen Coca și Balada populară de Alexei Stârcea, iar apogeul acestui gen este marcat de operele academicianului Gheorghe Mustea, Alexandru Lăpușneanu și Ștefan cel Mare. Nu putem vorbi despre operă fără a menționa Teatrul Național de Operă și Balet Maria Bieșu, fondat în 1919, una dintre cele mai importante instituții culturale ale țării. Pe podiumul artei lirice s-au afirmat nume celebre, așa ca Maria Cebotar, deținătoarea prestigiosului titlu de Kammersänger-in, și Maria Bieșu, distinsă drept cea mai bună ciociosan. La 1 decembrie 1987 s-a prezentat pentru prima dată opera Alexandru Lăpușneanu, avându-i ca soliști pe Maria Bieșu și Nicolae Covaleu. Libretul, scris de Gheorghe Dimitriu, este inspirat din novela omonimă a lui Constantin Negruții. În 1990, opera i-a adus compozitorului premiul de stat, iar la 31 mai 2025 aceasta a fost reluată cu Rodica Picireanu și Valeriu Cojocaru în rolurile principale. Cea de-a doua operă, Ștefan cel Mare, a avut premiera audio la 6 mai 2025, cu soliști ca Tatiana Costruc și Anatolie Lupu, alături de Capela Corală Academică 2.
În ele auzim genuri populare precum bocitul, cântecul de dor sau balada sau instrumente precum cavalul. Pentru mai multe detalii am discutat cu baritonul moldovean Sergiu Garabaji. Bună ziua tuturor! Numele meu este Sergiu Garabaji și mă bucur foarte mult să am oportunitatea de a analiza opera Ștefan cel Mare. Gheorghe Mustea este unul dintre cei mai importanți compozitori și dirijori ai Republicii Moldova. În anul 2017, Universitatea din Cambridge l-a desemnat ca fiind unul dintre cei mai influenți 100 de muzicieni ai lumii. De-a lungul carierei sale, Gheorghe Mustea a primit peste 30 de distincții de stat. De la Ordinul Republicii și medalia Mihai Eminescu la titlurile de artist al poporului și maestru în artă. Am avut onoarea și bucurie să colaborez cu maestrul Gheorghe Mustea în cadrul operei Ștefan cel Mare, unde am interpretat rolul lui Alexandru, iar pe această cale țin să-i mulțumesc foarte mult maestrului. Opera maestrului Gheorghe Mustea are o importanță fundamentală pentru patrimoniul nostru cultural. Lucrările sale nu sunt doar creații artistice, ci expresii autentice ale rădăcinilor și a valorilor noastre, pe care avem datoria să le păstrăm și să le ducem mai departe. Opera transcende simpla creație muzicală, devenind un mijloc de păstrare a identității naționale. Ea promovează limba și tradițiile, rămânând mereu actuală și consolidând legătura dintre generațiile trecutului, prezentului și viitorului. Prin păstrarea tradițiilor, a meșteșugurilor și a muzicii, apărăm identitatea noastră, dăm glas trecutului și ducem mai departe spiritul viu al Moldovei. Patrimoniul cultural al Moldovei ne definește, ne unește și ne mândrește. De la tradiții și dansuri la monumente și obiecte vechi. Tot ce păstrăm este o parte din sufletul nostru. Acum e rândul tău. Descoperă, respectă și transmite mai departe comorile noastre. Dar cum oare putem contribui la păstrarea și valorificarea patrimoniului cultural, care este atât de prețios pentru noi? Păstrăm tradițiile prin transmiterea lor din generație în generație și prin participarea la obiceiurile care ne unesc. Păstrăm meșteșugurile tradiționale prin a le practica, a le transmite tinerilor și a le susține în lume. Păstrăm muzica populară prin arhivarea cântecelor și dansurilor tradiționale și promovarea în festivaluri, spectacole și media. Păstrăm opera și muzica clasică prin familiarizarea tinerilor cu acestea și prin susținerea artiștilor și compozitorilor naționali. Moldova este vie prin noi toți!